Mă întreabă multă lume de ce alegem să construim site-uri în cod pur și nu în WordPress. Păi răspunsul e simplu, pentru că vrem performanță pe bune și control total asupra rezultatului. Când scriem fiecare componentă, putem elimina tot ce e în plus. Optimizăm imaginile cum trebuie și avem viteze de încărcare de milisecunde. Un site rapid câștigă atenția, crește conversiile și ranchează mai bine în Google. În plus, cu mai puține dependențe și fără plugin-uri care se bat cap în cap, securitatea rămâne mai solidă și mentenanța e mai previzibilă. La nivel de experiență nu ne obligă nicio temă. Facem designul de la zero, astfel încât să te diferențiezi de competitorii tăi. Nu zic că WordPress e rău, e potrivit pentru proiecte simple, bloguri sau când ai nevoie de ceva foarte rapid. Dar când ai o afacere serioasă și vrei viteză, scalabilitate și conversii măsurabile, codul curat câștigă de fiecare dată. Dacă vrei să vezi cum s-ar traduce asta pentru proiectul tău, intră pe frameflow.ro la secțiunea de contact și programează o discuție cu noi.